Poate într-o bună zi vom afla și noi ce este în neregulă cu toți bătrânii ăștia libidinoși și cu obsesia lor de a avea sclave sexuale în beci. Salutare, fan true crime, azi zi de traumă, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să-i găsesc vreodată. Ați auzit vreodată de John Jamelski? Nici eu, motiv pentru care țin neapărat să vorbesc astăzi despre el. Nu vreau să vă dau spoilere la ceea ce urmează să vă zic. Atât vă zic că acest caz include o temniță erotică, un bunker, un beci, however you want to name it. Acest caz este extrem de frustrant, ca de obicei, așa că vă rog frumos, puneți mâncarea aia deoparte, nu se merită. Dar totuși, poftă bună dacă ești subscriber. John Jamelski s-a născut pe 9 mai 1935 în New York. Ne ducem în New York, America, ca de obicei, și a crescut într-o familie destul de normală, dar era un băiat destul de retras în copilăria lui. Nu avea prieteni mai deloc și în liceu a și fost supus bullying-ului pentru că mirosea foarte urât. După ce a terminat facultatea, s-a înrolat în armată și după spusele lui, el ducea o viață minunată, toate femeile se aliniau la ușa lui. Era un mare bărbat foarte arătos, plin de femei. După spusele lui, și vă zic lucrul ăsta pentru că s-a descoperit mai încolo, o să vedeți la sfârșit la ce mă refer, că el era un om foarte delulu, deci nu știm dacă lucrurile astea s-au întâmplat sau doar voia să se laude. Pe la vârsta de 24 de ani, el s-a întors înapoi din armată și s-a întâlnit cu o femeie pe nume Dorothy, cu care s-a și căsătorit și au avut 3 băieți împreună. Pentru următorii 20 de ani, John al nostru duce o viață extrem de normală, cu soția lui, cu băieții lui, el lucrează la școală, ea lucrează tot la școală, am impresia că el era antrenor de sport și ea era profesoară, și sărim peste acești 20 de ani și ajungem în punctul în care John are 45 de ani. Toți cei 3 băieți ai lui sunt adulți, fiecare la casa lui. Și asta era și perioada în care el devine ciudat, să spunem așa. Era un om foarte chibzuit, îi plăcea să-și păstreze banii pentru el, era foarte zgârcit în același timp și strângea foarte multe cupoane ca un disperat. Avea și o obsesie de a colecta bidoane, sticle, și pe lângă lucrul ăsta se ducea foarte mult afară să caute în gunoaie, să caute pe străzi foarte multe sticle și bidoane ca să le recicleze și să primească bani înapoi. Și de ce spun că acest comportament este destul de ciudat? Ei bine, pentru că John al nostru devenise milionar în ăștia 20 de ani, pentru că tatălui decedase și a moștenit, pe lângă avere, pe lângă foarte multe lucruri de valoare, foarte multe proprietăți. În același timp, el fiind acest om foarte chibzuit, din nou, nimic ne e în regulă cu lucrul ăsta, doar că este un comportament destul de ciudat pentru un om milionar, ok? Trecând peste, el se certa foarte des cu soția lui dacă cumva uita să stingă becul, nu o lăsa să-și cumpere haine absolut deloc, amândoi ieșeau în public cu hainele rupte pe ei, tocmai pentru că el nu voia să cumpere haine. La un dat s-a certat cu soția lui că a încercat să-și cumpere o pereche de chiloți. Acum, știți că v-am zis că el colecta aceste sticle, aceste lucruri, a ajuns să aibă o problemă foarte mare. V-am mai povestit despre chestia asta pe canal, se numește hoarding, nu știu neapărat cum se numește în română, dar este practic când o persoană colectează foarte multe lucruri și nu aruncă absolut nimic, ajung până în punctul în care nu mai au loc să se miște în casă, nu mai vezi podeaua de câte lucruri sunt în acea casă. Și el avea o cameră dedicată pentru aceste sticle, această mare colecție a lui. Îi plăcea omului să colecteze, ce vreți să facem. Acum, țineți minte că el este milionar și el locuiește în acest cartier de milionar. Toate casele din jurul lui sunt mari, sunt frumoase, arată bine îngrijite, însă casa lui a fost victima hoardingului și vă dați seama că atât înăuntru cât și în afara casei era plin de lucruri. La un moment dat avea 3 frigidere stricate în curte, mașini, tot felul de aparaturi care erau stricate, dar el nu voia să le arunce și arăta teribil de din afară, mai ales în acel cartier de bogătani, așa că oamenii s-au și plâns și au și sunat autoritățile să îl raporteze că el își ține casa în felul ăsta. Așa că soluția lui John care era nu să curețe ce avea în grădină sau în casă, ci să ridice un gard foarte mare de 2 metri, efectiv o fortăreață, în jurul casei, ca vecinii să nu mai vadă ce are înăuntru. Ajungem în 1948, Dorothy, soția lui John, se îmbolnăvește de cancer și nu mai are mult de trăit, iar prima reacție a lui John era în felul următor. Deci soția mea este bolnavă, asta înseamnă că nu mai poate să întrețină relații intime cu mine, trebuie să-mi găsesc ceva femei care să-mi satisfacă plăcerile. Asta este prima ta reacție în momentul în care afli că soția ta are cancer și are nevoie de îngrijire. John are 49 de ani în punctul ăsta. Țineți minte, până acum mergea afară cu haine rupte, nu cheltuia bani pe absolut nimic. Ăsta este punctul în care eu am impresia că el a trecut printr-un midlife
life crisis, să spunem așa, a început să se comporte ca un adolescent la vârsta de 49 de ani. S-a tuns frumos, a început să își ia hanorace, să își cumpere haine de firmă ca să arate a adolescent. Bine, cât de mult poți să-și arăți a adolescent la vârsta de 49 de ani și asta ca să atragă alte adolescente în speranța că își găsește o amantă. Și a găsit această amantă, dacă o pot numi amantă. Ea are 16 ani. 16 ani. Numele ei este Debbie și a adus-o pe Debbie să locuiască acasă cu soția lui Dorothy. Nu am reușit să găsesc neapărat ce părere a avut de lucrul ăsta, dar mă gândesc că nu una foarte bună și știm că s-a terminat tot acest răboi în momentul în care unul din fiii lui John, numele lui era Brian i-a dat un pumn în fața tatălui său pentru lucrul ăsta. Relația cu fetița de 16 ani s-a terminat. Familia lui a fost de vină că i-au despărțit pe cei doi și asta l-a înfuriat pe John extraordinar de tare. Cum își permite familia lui, soția lui să se bage în relația lui cu această fată de 16 ani? El merită să fie satisfăcut. Și eu vă zic lucrurile astea nu ca să râd de el sau nu știu, să vorbesc așa de el și să ne gândim, mamă, da, cum să se gândească el așa. Nu, el efectiv, cum am zis eu acum, această gândire a avut-o și o să vă arăt la sfârșit la ce mă refer. El este un om extrem de delulu, extrem de dus pe apa sâmbetei pe altă planetă. Nu știu cum să vă explic, dar o să vă dați seama pe parcurs. Așa că după ce s-a despărțit de această fată de 16 ani și-a jurat ca următoarea amantă pe care și-o găsește să o țină ascunsă de ochii lumii. Suntem în anul 1988, John are 53 de ani și soția lui este imobilizată la pat. Și John știe că ăsta este momentul perfect să își găsească o victimă. Dar unde să ascundă această victimă de ochii lumii? Trebuie să o țină ascunsă la modul restrânsă de mâini și de picioare, ascunsă. Și s-a gândit că soluția perfectă este să o ducă la mama lui acasă, în beci. Eu zic beci, dar era practic un fel de mini bunker cumva prin beci. Era o cămăruță foarte, foarte mititică, unde se țineau borcane sau ce se mai ține peste iarnă în acel beci, dar acea cămăruță era atât de mititică încât o persoană nu ar putea să stea în picioare în ea. Iar mama lui John, care la fel era destul de bolnavă, nu mergea niciodată în acel beci și John s-a gândit că acea cămăruță este perfectă să își ascundă victima. Țin să vă zic de pe acum că toate victimele despre care o să vorbim, pentru că da, sunt mai multe, toate victimele despre care o să vorbim în acest caz, identitatea lor a fost ținută ascunsă pentru că jumătate din ele aveau sub 18 ani. Și pe lângă lucrul ăsta, ele nu au vrut să își facă identitatea publică, așa că nu prea avem poze cu ele, avem doar poze cu John și cu locul în care le-a ținut pe aceste persoane. Septembrie 1988, John se duce la vânătoare, bineînțeles, și dă de o fată de 14 ani. Numele ei este Kirsten. Kirsten mergea acasă după ce s-a întâlnit cu niște prieteni și John, foarte carismatic, îmbrăcat în adolescent, doar că eu nu pot să mi-l imaginez pe acest bărbat îmbrăcat, nu știu, într-un hanorac, în niște pantaloni mai lălăi, să spunem așa, și să vadă o fată de 14 ani și această fată de 14 ani să fie, da, acest bărbat sigur nu are 53 de ani. Dar el a fost foarte carismatic, s-a comportat ca și un adolescent și i-a oferit lui Kirsten să o ducă acasă cu mașina. Unde a dus-o? Nu acasă. A dus-o acasă exact în acea cămăruță de care v-am vorbit acum câteva secunde și după ce Kirsten a intrat în casă, el i-a pus cloroform la gură, bineînțeles a lăsat-o inconștientă și când Kirsten s-a trezit era complet dezbrăcată, legată de mâini și de picioare cu lanțuri în această cămăruță. Era plină de mucegai, abia avea oxigen și era atât de mică încât, bineînțeles, nu putea să stea în picioare. V-am mai spus că era beznă totală și înghețat de frig săraca fată? După câteva minute după ce s-a trezit, John se spolează lângă ea, nu știm de unde apare, cred că era undeva după colț și aștepta ca această fată să se trezească. Se uită în ochii ei și îi spune în felul următor: ești obligată să stai aici pentru tot restul vieții tale și vei întreține relații cu mine în fiecare zi. Dacă încerci să te opui sau încerci să scapi, să țipi, îți voi omorâ toată familia. Și de atunci încolo, pentru următoarele 6 luni de zile, John se duce în fiecare zi să profite de corpul acestei fetițe și să o tortureze atât fizic cât și psihic. Și acum 6 luni de zile, ok, să nu credeți că s-a oprit după 6 luni de zile, el s-a chinuit să profite, țin să vă spun, el s-a chinuit să profite de corpul acestei fetițe pentru că putea să stea în doar o singură poziție pentru că această cameră era atât de mică. Care era soluția?
Soluția era să construiască o temniță anume pentru această fată, pentru iubita lui, și să nu mai țină în beci în această cămăruță. O cameră de tortură avea să construiască, dacă vreți să-i spunem așa. Această temniță avea să fie construită în propria lui grădină, ca să aibă acces mult mai ușor la ea, nu cumva să trebuiască să conducă până la mama lui acasă. Mama lui, care încă era în viață bolnavă și locuia în acea casă, by the way, avea să o construiască la el în grădină, pentru că oricum are acest gard de 2 metri și nu vede nimeni ce se întâmplă înăuntru. Și deși familia lui era puțin suspicioasă, el a spus că el construiește un bunker în caz de orice, pentru zile negre, nu știu, poate ne lovește o bombă într-o zi cu soare și trebuie să construim acest bunker. Oricum, meu era milionar, putea să facă orice cu banii și era destul de ciudat, așa că nu a pus nimeni nicio întrebare. Brian, fiul lui, cel care l-a lovit cu pumnul în față, țineți minte, da, l-a ajutat să construiască acest bunker. Avea 3 metri înălțime, 7 metri lungime, 4 metri lățime. Foarte mare, dacă mă întrebați pe mine, pentru un bunker. Cum accesa el acest bunker, această cameră de tortură? Și-a făcut un tunel de la el în casă până acolo, și ca să treci prin acest tunel, să ajungi în acest bunker, trebuia să te tărăști în 4 labe. Haideți să vă explic puțin ca să aveți această imagine în care vă și arăt bine înțeles. După ce ai trecut prin acest tunel, ajungi în prima cameră. Prima cameră fiind o baie, și zic baie în ghilimele, pentru că avem în felul următor: o cadă pe un pat de lemn, să spunem așa. Nu avem apă la acea cadă, este doar un furtun tras din grădină, din care curge numai apă rece. Un WC pe care nu știu dacă pot să-l denumesc WC, practic este acest schelet de scaun cu acest colac de plastic deasupra și de desubt o găleată. A doua cameră este dormitorul, la fel în ghilimele, niște bucăți de lemn cu o saltea care nici măcar nu e o saltea, e acel topper pe care îl pui deasupra la o saltea făcut din burete. Și atât, efectiv atât. Mai avem niște lucruri aruncate prin stânga și în dreapta, dar ăsta este dormitorul și baia pe care a pregătit-o pentru Kirsten. Avem un singur bec care era ținut 90% din timp închis. Deci era beznă totală acolo și ok, ne gândim la lucrul ăsta, dar trebuie să înțelegeți că atunci când avem o victimă care nu are destulă apă, nu are destulă mâncare, este ținută în lanțuri, dezbrăcată, abuzată zilnic și mai e și beznă totală 90% din timp, asta este o formă de tortură psihică. Avem foarte mult mucigai, nu avem încălzire, nu avem apă curentă absolut deloc, pic de aerisire nu este acolo, deci practic avea și oxigenul limitat. Și automat, după ce a terminat de construit acest bunker, a adus-o pe Kirsten instant acolo. A fost o surpriză pentru ea, asta este ceea ce a spus el, a făcut-o pentru ea, pentru că i-a fost milă de ea să o țină într-o singură poziție tot timpul și să nu se poată ridica în picioare în acea cămăruță. El i-a adus un jurnal unde ea era obligată să scrie fiecare lucru pe care îl făcea în acea cameră. Când se trezea, când mergea la baie, când se spăla pe dinți, când profita omul ăsta de corpul ei și după ce profita de ea, o obliga să facă baie în acea cadă cu apă rece și nu numai că o privea în timp ce făcea lucrul ăsta, dar îi făcea și poze în același timp. Lucru care mi-a pus mie capac, am uitat să vă zic că John era un om destul de religios și după ce trecea prin acea rutină zilnică cu săraca fetiță de 14 ani, o punea să stea în pat cu el și să citească Biblia împreună. 20 de ore pe zi această fată stătea în frig, dezbrăcată, legată în lanțuri, beznă totală și, să nu uit, liniște totală, și celelalte 4 ore John venea și o abuza ca după să citească Biblia împreună. Știți că v-am spus că John era de Lulu? El i-a spus lui Kirsten că el face parte dintr-un cult și că poate să îi omoare familia și că numele lui de fapt este Luther, nu și-a dat niciodată numele adevărat victimelor. A mai spus că ea nu este prima lui victimă, mai are 2 fete care locuiesc cu el în casă și acele fete au ajuns să aibă dreptul să locuiască în casă și să aibă mai multă libertate pentru că ele vor să fie sclavele lui și sunt foarte ascultătoare. Așa că dacă și ea la rândul ei va fi foarte ascultătoare și îi se va supune maestrului, atunci va ajunge și ea să locuiască în casă cu el. Cu timpul John a și reușit să îi găsească familia și să le intre în casă, să le facă poze și lor și casei, după să se întoarcă la Kirsten și să îi confirme faptul că știe unde locuiește și că toată familia ei este în pericol. Acum, dacă vă întrebați cum a ajuns John să intre în casa lor și să le facă poze, e bine, el s-a prefăcut că este rudă cu proprietarul casei și că a venit să le repare ceva în casă și să facă niște poze și așa a ajuns el să ajungă în posesia acelor poze. Acum vă întrebați, și poliția nu face nimic, nu a dat-o nimeni dispărută pe această fată? Da și nu, practic familia ei știa că ea a mai fugit de acasă și pe lângă lucrul ăsta, bineînțeles că el a pus-o pe Kirsten să scrie niște scrisori în care s-a confirmat lucrul ăsta, că a fugit de acasă, se află în New York la niște prieteni și se va întoarce atunci când este ea pregătită. Ca să înțelegeți cât control avea asupra ei, după ceva timp, el
el a și lăsat-o pe Kirsten să își sune părinții, să le spună pentru a 10-a oară că ea se află la niște prieteni în New York și că se va întoarce atunci când va vrea ea. Mai trece un an și jumătate, Kirsten este ținută în captivitate deja de 2 ani de zile. Și să înțelegeți, John era atât de delulu încât a început să creadă că Kristen îl iubește. Efectiv, că ea vrea să fie în această relație cu acest libidinos bărbat de 50 și ceva de ani și a ajuns să vrea să o ducă într-o vacanță și a scos-o afară din casă, a vrut să o ducă în vacanță în California. Cine avea să-i conducă până la aeroport? Brian, fiul lui, cel care l-a ajutat să construiască acest bunker, același fiu care l-a lovit în față în momentul în care el a venit acasă cu o iubită de 16 ani. Și acum, o mică întrebare pentru Brian am, pentru că eu nu pot să înțeleg cum a ajuns Brian să-i ducă la aeroport, pentru că aparent John s-a urcat cu Kirsten în mașina fiului său, da. Kirsten stătea în spate legată la ochi. Brian, care conducea, îl întreabă pe tatăl lui: hei, de ce? De ce avem o fată de 16 ani în spate legată la ochi? Păi să știi, fiule, că eu am fost angajat de către părinții ei să o ajut să slăbească și acum mă duc cu ea în California ca să trecem prin această dietă, prin acest program care se află în California, să slăbească. Iar Brian a zis: super, tată, da. Are sens ceea ce spui. Nici o problemă. S-au dus oamenii mei în California, în capul lui John, bineînțeles că au fost în această vacanță romantică. Cei doi au stat în acest resort și bineînțeles că a profitat de corpul ei în continuare și în momentul în care s-au întors înapoi în New York, John a lăsat-o să plece acasă. Da, ți-ai auzit bine. A lăsat-o să plece acasă de nicăieri, el conștient de faptul că această fată, în punctul ăsta, are 16 ani, da? El a răpit-o când avea 14. Această fată a fost manipulată atât de bine timp de 2 ani de zile, încât el are toată încrederea că ea se va duce acasă și nu va spune nimănui absolut nimic, lucru care s-a și întâmplat. Kirsten nu a spus nimănui absolut nimic. Kirsten este acasă la ea, cu familia ei. John este acasă cu soția lui bolnavă de cancer, țin să vă reamintesc, și pentru următorii 4 ani de zile, viața lui se întoarce complet la normal. Bine, complet la normal, adică stătea cu soția lui acasă, se ducea pe străzi și colecta toate gunoaiele posibile și își continua colecția de sticle. 4 ani mai târziu, 1995, John are 60 de ani și vrea să își găsească o nouă victimă, a doua lui victimă, care era de fapt o altă fată de 14 ani pe nume Michelle. John se oprește lângă ea pe stradă, îi spune că numele lui este Matthew și că el are nevoie de ajutorul ei. Dacă îl ajută să livreze un pachet, atunci îi va da niște bani. Michelle, la fel ca Kirsten, era cunoscută că fugea mereu de acasă și că intra mereu în probleme, așa că atunci când a văzut această oportunitate să facă niște bani, bineînțeles că s-a urcat în mașina lui Matthew, care este John, al nostru psihopatul de astăzi. O duce acasă la el, îi spune că acest pachet se află în bunker, o pune să se tărască prin acest tunel și în momentul în care ajunge în această cameră de tortură, o distrage pentru câteva secunde și de nicăieri îi pune acest lanț în jurul piciorului și acum Michelle nu mai poate scăpa. Nu vreau să vă trec prin fiecare detaliu, dar trebuie să înțelegeți că săraca fata a trecut exact prin același proces prin care a trecut și Kirsten. Abuz, i-a spus că se află într-un cult, poze cu familia, jurnal în care trebuie să scrie fiecare amănunt din viața ei și cititul Bibliei seară de seară. De data asta s-au găsit niște videoclipuri în care Michelle dansa cu John. Dansau, se jucau, erau bine mersi. A manipulat-o pe această fetiță atât de tare încât și ea și el credeau că sunt în această relație amoroasă și cum ea merită să stea în acel bunker. Și dacă încearcă să iasă de acolo, oricum toată familia ei va fi omorâtă, așa că n-avea de ales. Michelle a fost ținută în acel bunker timp de 13 luni de zile, un an și o lună. După asta, de nicăieri, John a lăsat-o să plece acasă. A pus-o în mașina lui, a legat-o la ochi și a lăsat-o în fața casei mamei sale și el era foarte sigur că ea nu o să vorbească cu absolut nimeni despre ceea ce s-a întâmplat, la fel cum nici Kirsten nu a vorbit cu absolut nimeni, dar spre surprinderea tuturor, ea s-a dus la mama ei și i-a spus că timp de un an și o lună a fost ținută prizonieră în acest bunker și că acest bărbat bătrân de 60 de ani a profitat de corpul ei în continuu, a fost foarte violent cu ea și mama ei a vrut să se ducă la poliție, însă în momentul în care a vrut să se ducă la poliție, a început să observe cum această mașină parchează în fața casei și acest bărbat se află în această mașină și se uită la ele pe geam. Timp de o săptămână bună, acest bărbat era în fața casei lor în
fiecare zi și ele erau speriate de moarte și pentru următoarele luni de zile John tot parca în fața casei lor să se uite la ele. Și bineînțeles că până și mama ei a început să creadă că acest om se află în acest cult și că viața lor este în pericol, așa că nu s-au dus niciodată la poliție. Mai trece un an, ajungem la a treia victimă. Da, nu e ultima. Din păcate nu este ultima. Mai urmează. Suntem în 1997 și John dă de o femeie pe nume Tina, ea are 53 de ani și engleza ei nu este atât de bună pentru că ea este vietnameză. De data asta nu a mai luat-o la vorbă să o convingă să se urce în mașină cu el, pur și simplu a ieșit din mașină, i-a dat una în cap, a obligat-o să urce în această mașină, a dus-o în bunker, a legat-o de mâini și de picioare și exact la fel ca primele două victime. Cult, Biblie, abuz, you name it, doar că de data asta a adăugat câteva elemente extra. A pus un schelet întreg, exact la fel cum arată Boris aici de față cu mine, l-a pus lângă patul ei, fix lângă capul ei, ca de fiecare dată când se trezește dimineața, își deschide ochii să vadă acest schelet și să îi reamintească de fiecare dată cum va ajunge ea dacă nu ascultă de John. A mai și pus pe fundal un sunet care erau niște înregistrări a unor femei care urlau, care efectiv zbierau de parcă sunt în dureri. Și John i-a spus Tinei că alea de fapt sunt celelalte victime pe care le ține în casă și că dacă nu este cu minte, așa va ajunge să urle și ea. Acum, aceste înregistrări nu știam dacă sunt luate de pe internet, era internet prin anul ăla, nici măcar nu știu, sau dacă erau chiar înregistrări adevărate de la victimele anterioare. El era puțin și mai violent cu Tina, nu știm neapărat care era motivul, poate că era puțin mai bătrână, puțin mai mare decât primele două victime, dar știm că la un moment dat a lovit-o atât de tare în cap încât i-a spart un timpan. Cât a ținut-o pe Tina? 9 luni de zile, după asta a lăsat-o să plece. Nu înțelegem, de fapt putem să înțelegem cumva, o să vă zic teoria mea la sfârșit, dar el era atât de arogant și atât de plin de el încât avea toată încrederea să lase aceste victime să plece acasă, pentru că el era sub impresia că el este acest om măreț foarte inteligent care a reușit să manipuleze aceste victime. Însă Tina s-a dus direct la poliție. S-a dus direct la poliție, intră în această secție de poliție, se uită la acest ofițer și îi spune în felul următor: bună ziua, am fost ținută 9 luni de zile într-un bunker, știți voi, omul era într-un cult, m-a amenințat, abuz zilnic, victime care țipau din casă, scheletul de lângă pat, WC-ul care nu este un WC, este o gaură într-un scaun cu o găleată de desubt și acum m-a lăsat să plec. I-au răs în față. Da. Da, n-a crezut-o absolut nimeni pentru că această poveste este una extrem de wild și din tot sufletul aș fi vrut să vă spun că am inventat-o eu pe loc, dar nu. Oamenii mei, nici măcar polițiștii nu au crezut-o. Bine, era un factor și faptul că ea nu vorbea foarte bine engleză, dar de ce? De ce? Nu înțeleg. Care este problema? În toate aceste cazuri pe care le-am făcut, nu înțeleg de ce oamenii mei nu vor să creadă femeile. Nu a crezut-o nimeni pe Tina și pentru a treia oară, la 10 ani, după prima răpire, John scapă cu pasma curată. Este în libertate. Își caută următoarea victimă. Suntem în anul 2001. Eram deja născută când omul ăsta își căuta a treia victimă și ce să vedeți, soția lui a și murit între timp, așa că avea mai puțină responsabilitate, nu trebuia să se ascundă atât de mult și următoarea lui victimă, cea de a patra și nu ultima, este o femeie de 26 de ani pe nume Jennifer. Ea avea probleme cu substanțele ilegale și avea și 2 copilași acasă. El a găsit-o pe stradă și a invitat-o la el în mașină, a reușit să o lase inconștientă și Jennifer s-a trezit în bunker legată de mâini și de picioare. Același proces, nu vă mai trec prin el, doar că de data asta Jennifer s-a luptat, s-a opus, de fiecare dată îl lovea cu pumnii, îl lovea cu picioarele, chiar dacă nu reușea să scape din mâinile lui. Tot a ajuns să fie abuzată, tot a ajuns să fie bătută și ținută în lanțuri, doar că ea de fiecare dată și când era lăsată singură în bunker, urla în gura mare, dădea cu pumnii, cu picioarele de pereți până ajungea să îi sângereze mâinile și la un moment dat și-a și plănuit cumva în capul ei să îl lase pe acest bărbat fără suflare și să scape, doar că John era un psihopat, dar era un psihopat, să zicem, relativ deștept. Era de lulu, dar era puțin deștept. Avea un lacăt pe ușă, acel lacăt care se deschidea cu o combinație de numere și de fiecare dată când intra în acel bunker, închidea lacătul și numai el știa acea combinație. Deci dacă cumva Jennifer încerca să îl lase fără suflare, nu avea cum să scape de acolo decât dacă știa combinația acelui lacăt. Și dacă îl lăsa fără suflare, avea să stea acolo până murea de deshidratare, de malnutriție, de faptul că stătea lângă un cadavru în putrefacție, unul din factorii ăștia. Jennifer nu s-a oprit din a se opune, de fiecare dată făcea un foarte mare scandal, urla foarte mult și John
John efectiv s-a săturat de ea. Nu a putut să o facă pe această femeie să se îndrăgostească de el, chiar dacă el cumva în subconștientul lui știa că este îndrăgostit de această femeie, așa că după 2 luni de zile a lăsat-o să plece acasă, chiar dacă nu știu dacă el și-a dat seama că n-a reușit să o manipuleze pe această femeie, nu a putut să o calmeze absolut deloc pe această femeie, dar el era atât de mândru și atât de plin de el încât știa că această femeie nu se va duce la poliție. Unde s-a dus Jennifer după ce a scăpat? Direct la poliție, bineînțeles. Faza este că ea s-a dus la o altă secție de poliție, s-a dus la un alt detectiv și a început. Acest om care m-a răpit este într-un cult, m-a abuzat atâta timp, 2 luni de zile, le-a zis până și ce era scris pe acei pereți, le-a și spus ce mașină conducea acest bărbat, doar că acest detectiv se uita la această femeie de parcă era o nebună, bineînțeles, iar Jennifer i-a și dat numărul de pe plăcuțele de matriculare. În România nu este chestia asta, știu că în UK este sigur 100% și în acea perioadă în America, practic la plăcuțele de matriculare, numărul arată de fapt care este anul fabricației mașinii. Și Jennifer le-a spus că mașina a fost fabricată în 1974. Acest detectiv foarte nonchalant intră și caută în baza de date să găsească această mașină, doar că Jennifer nu și-a dat seama că ea a dat numărul greșit. Nu era 1974, era 1975. Acest detectiv nu a găsit absolut nimic, nu s-a obosit să găsească o mașină similară, știți voi, poate de un an mai devreme sau unul mai târziu, din 1975, și a dat-o pe Jennifer afară din secția de poliție, că este o mincinoasă care este nebună. Da, această femeie e nebună. Cum să spui tu mie că te-a răpit un bărbat, te-a ținut într-un bunker și omul ăsta făcea parte dintr-un cult, ți-a amenințat familia și acum după 2 luni de zile te-a lăsat să pleci fără nicio treabă? Un an trece, ajungem la a 5-a victimă și din fericire asta e, de fapt, este ultima victimă, din fericire, dar era mai fericit să nu fi fost nicio victimă până acum, nu? Octombrie 2002. Acest caz, dacă stau să mă gândesc, nu este atât de vechi. O fată de 16 ani pe nume Mika. Nu vă mai zic exact aceeași rutină, doar că de data asta John s-a îndrăgostit de această fată, a ajuns să fie obsedat de această fată, iar Mika și-a dat seama de lucrul ăsta și voia să se folosească de el. Se comporta foarte, foarte frumos cu el, se comporta de parcă și ea este îndrăgostită de acest bărbat și el a ajuns să-i dea mult mai multă libertate. I-a adus un televizor în bunker, se jucau jocuri împreună și i-a și dat voie să iasă în grădină. După lucrurile astea, încetul cu încetul, el a început să aibă mai multă încredere în ea, ajungea să o scoată la Mac, să o ducă la bowling, s-au dus la un moment dat și la karaoke și deși Mika avea toată această libertate, ea s-a folosit de faptul că el este îndrăgostit de ea ca să îi dea această libertate, dar ea în același timp îl credea când i-a spus că se află în acest cult și că îi poate omorâ familia. Așa că deși ea avea această libertate, tot nu avea tupeul să fugă de lângă el, pentru că se temea pentru viața familiei sale. Trec 6 luni de zile de când Mika este captivă la acest om în bunker. Suntem pe 8 aprilie 2003. John, ca de obicei, s-a dus să caute prin gunoaie după sticle să le recicleze, dar încă făcea lucrul ăsta. Și în această zi a strâns foarte, foarte multe sticle, așa că s-a dus să o ia pe Mika din bunker, să o ducă cu el la magazin să recicleze toate aceste sticle. Cât e la magazin, Mika îi spune că vrea să intre înăuntru să dea un telefon către o biserică ca să pună o întrebare și v-am spus, John, un om foarte religios, citea Biblia cu aceste victime în fiecare seară, a lăsat-o să intre înăuntru să dea acest telefon, iar Mika, în loc să sune această biserică, a sunat-o pe sora ei și timp de 10 secunde i-a spus tot ceea ce s-a întâmplat cu ea în ultimele 6 luni de zile, cum este captivă în acest bunker, în pământ, efectiv în grădina acestui psihopat. Poliția este sunată și de data asta Mika a fost luată în serios. Îi găsesc pe cei doi la un târg de mașini și în momentul în care Mika vede acești ofițeri de poliție, fuge repede către ei și țipă în gura mare după ajutor și John este în șoc. Și-a dat seama că el a fost păcălit în ultimele 6 luni de zile de această fată care a pretins că este îndrăgostită de el și este în sfârșit arestat. La 15 ani după ce a răpit prima victimă, John este arestat. Cât Mika vorbește cu acest ofițer de poliție, bineînțeles că acest ofițer de poliție este șocat, dar nu pentru ce îi aud urechile, ci pentru faptul că el a mai auzit exact aceeași poveste cu câțiva ani în urmă de la Jennifer și nu a crezut-o. Automat oamenii se duc acasă la John, descoperă bunkerul, toată lumea s-a întors cu fundul în sus, șoc total, doar că lumea știe doar de Jennifer și de Mika. Autoritățile au făcut public acest videoclip cu bunkerul în speranța că găsesc mai multe victime și ajung să le găsească pe Kirsten, Michelle și Tina. Problema mea este
următoarea. Între aceste victime de care știm noi, John a luat niște pauze de câțiva ani. La un dat a luat o pauză de 4 ani de zile. Deci este o posibilitate ca să existe mai multe victime, doar că nu au avut curajul să iasă în față și să își facă identitatea publică. Trebuie să înțelegeți, au trecut 15 ani de când Kirsten a fost răpită. Kirsten a fost răpită la vârsta de 14 ani. În punctul ăsta ea avea aproape 30 de ani, deci ea a așteptat 15 ani de zile ca să reușească să iasă în față și să vorbească despre această traumă, acest secret pe care l-a ținut în ea atâta timp. Acum ajungem la cea mai frustrantă parte a cazului, ca de obicei, procesul. El a spus că este complet nevinovat și a ținut morțiș să ajungă la televizor să dea acest interviu. Eu o să vă zic ce a zis în acest interviu, am încercat să scurtez cam tot ceea ce a zis pentru voi și practic el a început această poveste spunând că este un om foarte bun și că el n-a rănit pe nimeni niciodată. A spus că a suferit enorm când soția lui a murit și a plâns, fără lacrimi. Eu n-am văzut nicio lacrimă, s-a prefăcut că a plâns, îmi pare rău, dar nu ai cum să-mi zici tu mie că tu ai suferit în momentul în care soția ta a murit. Și a spus că îi se cuvinea să găsească o iubită să îl satisfacă pentru că soția lui nu mai putea. Îi se cuvinea. Da, a zis că singura crimă pentru care el ar trebui să fie găsit vinovat este adulterul, adică faptul că și-a înșelat soția. Atât. El n-a comis nicio crimă. Nu. A zis că victimele lui nu purtau lanțuri în jurul picioarelor. E ca și cum ar fi purtat brățări. Știți acele brățări care se pun în jurul piciorului? Pentru el ale erau brățări. Erau piese decorative pentru aceste femei. El a mai și spus că, Kirsten ar trebui să îi mulțumească pentru că acel bunker a fost construit pentru ea, pentru că în acea cămăruță în care stătea înainte, stătea mult prea înghesuită. A construit acest bunker pentru că el este un om atât de bun la suflet. Să îi dea acestei fetițe mai multă libertate. Poate credeți că fac mișto, dar omul ăsta fix așa vorbea. Iar cireașa de pe tort este că el este de fapt victima în această poveste. Fetele astea aveau un pat, o baie, mâncare, care by the way nu prea aveau mâncare, tot ce voiau și el era ca și cum ar veni sluga lor. El era chelnerul lor. Le servea mereu. Le-a construit acest bunker. Avea o baie, avea un pat. El a terminat interviul cu: cred că o să ajung să primesc pedeapsa de câteva luni de muncă în folosul comunității. Gen, ăsta era maximul pe care credea el că îl primește. El a fost găsit vinovat de 5 capete de acuzare pentru răpire de gradul 1, dar pentru că victimele erau atât de traumatizate, nu au vrut să depună mărturie în tribunal și John a primit între 18 ani și viață în închisoare, cu condiția să își vândă absolut tot ceea ce deține și tot profitul să se ducă către victime. Bunkerul a fost demolat, casa lui încă este în picioare, colecția lui de 13.000 de sticle a fost vândută pentru $500, iar teoria oamenilor și teoria mea, să spunem așa, la motivul lui John pentru care a răpit toate aceste victime, este că de fapt el încerca să le colecteze, să își facă o colecție, pentru că nu v-am spus, dar practic toate aceste victime pe care le cunoaștem, toate aveau etnii diferite și să nu mai zicem de diferența de vârstă. Bine, avem cele două care aveau 14 ani, după care cea de 53, cea de 26 și cea de 16 ani. Deci, practic, el încerca să își facă o colecție de fete. Cum avea colecție de sticle, colecție de absolut tot ceea ce vă puteți imagina. Avea 3 frigidere în grădină, stricate. În 2022, John a avut dreptul la apel după 19 ani de stat în închisoare, dar a fost refuzat. Și ăsta este ultimul update pe care l-am găsit despre el. Ce am găsit, eu să zic așa, e că oamenii cred că cel mai probabil el va avea curând dreptul la un alt apel și va fi eliberat pentru că omul meu mai are o beșină și moare. Are 89 de ani în ziua de astăzi. Atât a fost acest caz. Doamne, nu am mai vorbit atât de mult, de foarte mult timp. Ăsta a fost un caz mai lungut. Sunt foarte mândră de mine. Am stat la acest research foarte mult. Nu știu cum să vă zic, dar este un caz extrem de frustrant. Știu că o să-mi ziceți că aveți impresia că am mai făcut cazul acesta, dar nu. Am mai făcut cazuri similare, dar mie nu-mi vine să cred cât de delulu sunt unii oameni. Cum să spui tu mie că tu ești victima din această situație și că cel mai probabil vei primi pedeapsa de câteva ore de muncă în folosul comunității. Dar da, omul meu are aproape 90 de ani, să sperăm că nu va ieși niciodată din închisoare. Până în ziua de astăzi el are această mentalitate că el este complet nevinovat și că el le-a făcut o favoare acestor fete. Eu am fost Ceci, acesta a fost cazul lui, am uitat cum îl cheamă și da, nu le zic numele de familie anume pentru că nu știu să le pronunț. Acesta a fost cazul lui John Jamelski, iar până trauma viitoare, stay safe! Doamne, ce mult vorbesc! Vă place să vă uitați la mine cum vorbesc eu atât de mult? Oamenii chiar văd asta ca formă de divertisment? What is my life?